Drumul care traversează spectaculoasa zonă turistică Ciocănești, Cârlibaba, Borșa, drum ce face legătura între județele Suceava și Maramureș, poate fi declarat cel mai prost drum național din România. În 2011, Compania Națională de Autostrăzi și Drumuri Naționale a realizat tronsonului Iacoben Moisei pe o distanță de conform contractului, lucrarea trebuia recepționată la 31 august 2013. Momentan, doar aproximativ 5% din totalul investiției s-a executat. Senatoarea Steliana Miron a primit mai multe sesizări din partea cetățenilor în privința acestui drum jalnic, fapt ce a determinat-o să-i adreseze o interpelare ministrului transporturilor Ramona Mănescu. Steliana Miron încearcă în acest fel să găsească soluții ca să se poată circula în condiții normale în zona cu pricina. Da, am făcut o interpelare către ministrul transporturilor Ramona Mănescu în legătură cu drumul ce leagă Ciocănești, Cârlibaba, până în Maramureș, în stațiunea Borșa. Am văzut că s-a făcut și o petiție online unde s-a arătat starea deplorabilă a acestui drum, fiind cel mai rău drum din toată România, probabil. Sunt adevărate cratere și e păcat pentru că leagă Bucovina de istoricul Maramureșului și este plină de turiști, oameni care ar vrea să vadă această zonă, dar din cauza acestui drum este imposibil de a ajunge în acea zonă. Cred că este necesar ca autoritățile să se implice și să facă ceva în legătură cu acest drum pentru a putea fi practicabil, atât pentru turiști cât și pentru oamenii din acea zonă. Totodată, senatoarea Steliana Miron s-a arătat interesată și de subiectul aflat în dezbatere privind noul cod silvic. Aceasta a pregătit câteva amendamente la această lege ce vor fi prezentate marți când se va dezbate din nou acest cod. Săptămâna trecută a fost la Comisia Juridică, unde s-a amânat pentru încă o săptămână. De altfel, acest cod silvic este foarte important pentru județul Suceava, eu fiind și candidat de zona de munte și de asta am pregătit și câteva amendamente. Nu sunt o specialistă în codul silvic, dar am luat legătura cu oamenii care sunt pricepuți în acest domeniu și împreună cu ei am făcut o serie de amendamente pe care le voi prezenta marți la Comisia Juridică când va fi în dezbatere codul silvic. Sper să reușim și sper să facem ca acest cod să fie în avantajul oamenilor din această zonă și sperăm să avem susținerea și domnului senator Donțu, care este și el membru a Comisiei Juridice și având același interes să putem trece aceste amendamente.